Salutare, dragi prieteni! Bine ați venit la un nou vlog. Iată, acum vă prezint satul meu, Lipoveni, din raionul Cinislia. Iată așa arată Categnirea. Dacă se vede satul, este un sat foarte frumos, cu oameni gospodari, cu oameni harnici, pădurea. Iată așa, iată moara se vede. Iată așa, pământurile, oamenile lucrează.